Comisia de Etică din PSD. Și ce cu ea? Ați zis că îmi spuneți și mie cine e membru. Îți dau lista. Îți dau lista. Nu trebuie să filmezi acum. Poți să te oprești. Uite. Să vorbesc cu oamenii. Ce? Păi dacă noi n-am fost zis, o să-ți dau lista, îți dau dar lista. Dar cine-i membru, că asta zic? Că... Îți dau lista, îți dau componența comisiei, ți-o aduc când cobor la plen, îți am rugat-o sus, o am pe masă. Poți să iei asta, mă mori. Am înțeles că faceți parte din Comisia de Etică de la PSD. Da. Bun. Dacă știți cine mai e în această comisie, celălalt coleg în PSD. Președintele comisiei este domnul Florin Iordache. Da, dumneavoastră sunteți membru în comisie. Da. Și nu știți ce colegi aveți în comisie? Ba da. V-ați întâlnit vreodată? Da. Care ultim? Când a fost întâlnit? Că acum două luni. Două luni. Și nu știți ce colegi aveți în comisie? Da, stați un pic, stați un pic. Păi vreau să spuneți și pe cameră ceva, ce spun? Scurt, despre comisie. Păi ce? Da, știu. Iordache, e președinte. Chiar nu știu în momentul ăsta, trebuie să mă uităm. Nu știu, două săptămâni, cred. Și ce ați discutat, mai știți? Când v-ați întâlnit ultima oară? De fiecare dată când este nevoie. Nu, dacă v-ați întâlnit ultima oară. Cred că la sfârșitul anului trecut. Și mai știți ce ați discutat atunci? Sau? Bineînțeles, sunt solicitări atât de la membrii de partid, cât și de la organizații județene pe care comisia le ia de fiecare dată cu celeritate în discuție. Darius Vâlcov, vă mulțumesc foarte mult. Darius Vâlcov, poate să fie subiectul unei agende? Nu, nu este subiectul agendei la noi pe Comisia de Etică. Comisia de Etică este sesizată de către organizațiile locale, organizațiile județene. Nu are de ce să fie casă. Dar dumneavoastră, pentru că sunteți în continuare suspect de evaziune fiscală și spălare. Nu, asta este o chestiune pe care o credeți dumneavoastră. E normal ca un om asupra căruia planează anumite suspiciuni să fie membru în Comisia de Etică? Aveți o percepție total greșită. Să știți că Partidul Social Democrat are propriile sale organisme de analiză ale situațiilor membrilor săi. Agenda și-o face singur. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc foarte mult. Există etică, există integritate și, sunt sigură că domnul Dragnea a dat dovadă și de etică și de integritate în tot acest timp. Credeți că Darius Vâlcov respectă acele criterii de integritate, codul de conduită? Haideți să ne gândim că trăim totuși într-o țară europeană și prezumția de nevinovăție există. Nu există în cazul Darius Vâlcov o decizie definitivă, ca să putem să considerăm că este vinovat. Domnul Liviu Dragnea are o condamnare definitivă. Da, domnul Liviu Dragnea are o condamnare definitivă. Mai un dosar, pe un dosar care, cred că toți care fac în politică, la momentul respectiv, rugam oamenii să vină la vot. Deci etica există în PSD și comisia. Garantat, etica există în PSD. Mulțumesc! Cerere!